Salutare, dragii mei, și bine ați venit la un nou episod. Sunt George. Dacă săptămâna trecută vorbeam de parfumul Overdose, azi o să vă prezint Cannabis de la My Geisha, apă de parfum, pe care l-am primit la test acum câteva zile. Și dar avem ambalajul este în stilul My Geisha. Așa. Și suntem încântați de, priviți sticla, dragii mei. Sticla este fenomenală, exact același design cu parfumul Overdose, pe care l-am prezentat acum 2 săptămâni. Așadar avem parfumul Cannabis de la My Geisha, apă de parfum, parfum oriental, care se deschide cu note verzi și cannabis, dragii mei, unde s-a folosit cannabinoid, care este un compus al cannabisului. Această notă de top a fost potolită de notele de mijloc, care sunt note lemnoase, cafea și tabac, care la un moment dat se sting în brațele notelor de bază, acestea fiind lemnul de agar, care îl cunoaștem și sub numele de oud, care știm că este cel mai scump lemn din lume și folosit în industria parfumurilor. Deci iată că față de parfumul Overdose avem oudul la bază și nu-l avem ca notă de top, ceea ce este foarte interesant. Iar altă notă de bază care pe mine m-a încântat, tocmai de aceea am cerut acest parfum la test, este tămâia, doamnelor și domnilor. Și după cum bine știm din istoria parfumurilor, că tămâia a fost primul parfum ca element solid, folosit încă din antichitate în Egipt. Ca mai apoi, în Grecia, parfumul să fie folosit ca și parfum lichid, apoi folosit în Roma și așa mai departe. Să începem așa cum v-am obișnuit cu testul pulverizării. Bate puțin vântul și probabil nu v-ați dat seama, dar pulverizarea este foarte bună. Dragilor, vreau să vă spun că acum 2 ani de zile primul parfum care a conținut cannabis a fost Black Afghano, pe care cred că majoritatea dintre voi îl cunoașteți. Acesta este al 2-lea parfum pe care îl miros și care conține cannabis. Ambele parfumuri, acesta Cannabis de la My Geisha cât și Black Afghano, aveau în deschidere nota de cannabis. Sunt tare curios cum se armonizează cu notele de mijloc și notele de bază. Printre altele, vreau să vă spun că tămâia este nota mea favorită când vine vorba de parfumuri. Parfumul meu favorit este Acqua di Gio Profumo, apă de parfum, tocmai din acest motiv, pentru că are ca și notă de bază tămâia. Așadar, haideți să facem și testul și să pulverizăm la încheietură lăsăm să se evapore puțin alcoolul și suntem, bineînțeles, întâmpinați încă de la prima pulverizare de
notele verzi și de cannabis. Wow! Un parfum încântător care pot să spun că te cucerește de la prima pulverizare. Voi lăsa ca acest parfum să ajungă la notele de mijloc, iar apoi la notele de bază care dau și nota finală a acestui parfum și voi reveni imediat cu părerile finale. Am revenit, dragilor, după aproximativ o oră am ajuns și la notele de bază și am luat contact cu oudul și tămâia. O combinație perfectă care parcă și personalizează acest parfum care, cel puțin pentru mine, este wow, formidabil. Un parfum unisex, că am uitat să spun asta la început, un parfum unisex care se pretează a fi purtat cam pentru orice ocazie. Și aici aș putea să spun, nu l-aș vedea, ba da, ar merge și purtat în club. Un parfum care merge purtat la birou, zi de zi, de ce nu? Întâlniri de afaceri, întâlniri cu prietenii și, de ce nu, cu persoana pe care doriți să o impresionați cel mai mult. Pentru că, așa cum am spus de fiecare dată, aproape în fiecare episod, prima impresie poate fi și ultima. Așa că prima impresie contează. Cred că ăsta este și un parfum care vă poate aduce foarte, foarte, foarte multe complimente. Dacă aș face o comparație între Overdose și Cannabis, parfumul Cannabis, să-l mai arătăm încă o dată. Și iată că în momentul în care v-am arătat și sticla, soarele a ieșit din nori. Foarte interesant. Pot să spun că parfumul Cannabis față de Overdose este ceva mai poate mai, nu chiar atât de masculin ca Overdose, dar merge a fi purtat atât de bărbați cât și de femei. Note lemnoase, un parfum care se pretează a fi purtat poate în zilele ceva mai răcoroase, merge și purtat și vara, de ce nu? Aproape în orice sezon din an. Un parfum unic și poate, cel puțin pentru mine, ceva mai încântător decât Black Afghano pe care l-am mirosit și care conținea aceeași notă de cannabis în deschidere. Așadar, ca și păreri finale, aș oferi nota 10 pentru designul sticlei, care după mine este unic. Capacul este foarte interesant și iată, se vede frumos aici ștanțat Cannabis de la My Geisha. Un parfum unic. Ca și performanță, urmează să-l testez și să revin cu părerii în câteva zile, pentru că vreau să văd exact cum se potrivește cu pH-ul meu, pentru că este vorba de chimie până la urmă. Aș dori să văd și ce complimente primesc după ce îl port în fiecare zi. Timp de 4 zile o să-l port
Și așa cum vă spuneam, o să revin cu păreri finale pentru a vă spune și rata de complimente. Dragilor, încântător. Deci chiar îl iubesc și cred că poate va deveni și favoritul, și acesta favoritul meu, cine știe. Dragilor, ne vedem în câteva zile cu părerile finale despre performanță, și aici o să vorbesc de longevitate și proiecția în spațiu, cât și despre rata de complimente. Acestea fiind zise, vă aștept și săptămâna viitoare. Parfum și iubire, eu am fost George, numai bine, pa, pa!